Ce-am spus proprietarul să vină? Vă rog frumos, închideți ușa, vă rugăm. Ai inserții. Sus n-are, mă. Jos n-are. Aici. Jos n-are. Ce are pe interior? Are o chestie care nu cuie și sus. Un cuie și sus și jos, nu? Asta, deci nu se poate sparge. Hai să sun. Nu, am sparge. Nu mai se face, nu trebuie. Nu mai sus, mă, le poți să faci. Așa. Să mă gândează să montez totul. Scuze, doamne, că n-ai cheie. Amin. Nu, dar nu le vedem încă de mine. Dar am spus undeva. Vă propun să stăsă. Aici o ia. Unde ești aici? Acolo? Da. Veni intra pe geam. La etajul 1. Aveți care la voi? Da. Da. Tot aici. Hai, așa. Unde este, vederea este pe față? Pe față. Și pe geam trebuie.
Oricum nu are greu. Ce rezolvă pe timp? Rupe de interior. Da. Ia bate acum, bate cu... Nu poți să... Ai nu ajută. Da, poți să... Hai. Nu poate trăi pe un telefon. Nu că n-a venit la el. Hai că sunt în bloc. Hai. N-am cum, sunt în bloc filmez, acum sparg ușa. Hai. Acum sparg ușa, nu pot să un live. Că trebuie să... Hai. Iau pe telefon, dar... Bageți mai. Ia bate să... Adus, nu, adus. Nu, la lateral, bate să la lateral. Dați-vă să nu sarați. Iată. Nu mai jos. Acolo sunt. De acum. Nu trebuie să bată tot în asta. Am încercat și bătut. Scuze că sunt pe la să... O să-mi bați acum? Hai, stai pe mine, gata, văd. Și dau mâța mai sus. Hai, acum, ia bătesc. Ia încerca și dați voi acum. Ia îți poți? Da. Atât. Hai, care nu?
Mai prinde. Da? Mai prinde o dată să le cumpăr. N-are cum să bătem mai sus. Hai să bătem sus. Unde e? Ia. A, nu? Mai are 2 de-astea sus aici, în față. Unde? Jos nu mai ține nicăieri. Aici? Da. Sau bagă la încă. Jos e de sliseu, uite, aici. Uite aici, la asta mă ține. Ia, puteți să-mi bateți în asta? Ia. Deschideți ușa. Ia de acolo. Ia, încercați și dați acum. Ia. Acolo, jos puțin. Da. Hai și jos. Jos, bagă ca și ridic. Nu, nu, că n-are jos. Are un jos. Uite aici, ia uite. Erau pregătiți. Ia, deci, Păi tu nu vezi ce e acolo, frate, ce, uite ce cărituri au băgat și au făcut acolo.